autobuzul aici, zburăm cu Air Baltic, operat de Austrian Airlines. Avion micuț. Oh. Sacul Ștefan. Foarte frumos impresionată de Air Baltic. Dear guests, welcome Okay, aboard yeah, this this Airbus Stefan. A220-300. As we're preparing for departure, please use the overhead lockers Foarte for stowing spațioasă. your hand baggage and place your personal items such as laptop bags, 1,65 shopping bags and backpacks Așa, avem under the spațiu, seat in front of scaunele you. din piele. If you need any assistance, we are here to help you. Nu mă așteptam. Thank you. We wish you a pleasant flight. Așadar, am primit o gustare, o ciocolățică Mozart și un pahar cu apă, nu o sticlă, după că toate companiile sunt mai pe buget, așa. Cu tot lăudam eu avionul ăsta, care chiar e curat și arată chiar foarte bine. Air Baltic, Airbus A220, dar mai pe buget. Bun. Voilà? Deja ai rugat-o? Foarte tare. Asta e situația. Acum aterizăm cam într-o oră. Nu știu dacă mai avem o oră. Așa că ne mulțumim și cu ciocolățică. Foarte bună. Foarte bun. Mitglied der Lufthansa Group und Star Alliance heißen wir Sie herzlich willkommen auf diesem Flug, durchgeführt von Air Baltic. Ganz besonders freuen wir uns, unsere treuen Gäste und geschätzten Vielfliegenden heute wieder begrüßen zu dürfen. Foarte elegant. Unser gesamtes Team wünscht Ihnen eine angenehme Reise. Dear guests, we would like to welcome you on behalf of Austrian Airlines, member of Lufthansa Group. Să ne uităm un pic și pe prețuri, pe meniurile de la bord. Să vedem ce au. Un sandwich cu o Coca-Cola și o ciocolată, 13,90 €. O
variat. Asta este având în vedere situația generală și reducere de costuri de peste tot. Thank you, bye bye. Vedem iar la autobuz.